Bună dimineața din nou! V-am spus ieri dimineața că ne-am apucat de agricultură, nu m-ați crezut. În dimineața asta am zis să insistăm, cu ajutorul celor de la Glia, ne-au adus și pământ, ne-au adus tot ce ne trebuie, ne-au adus și sămânță, astfel încât ne putem apuca de agricultură cu toții. Asta e pământul și tot ce aveți dumneavoastră nevoie. Am făcut puțină mizerie. Doamnelor și domnilor, cel mai mare lanț de magazine de profil agricol Glia oferă pieței un concept nou care presupune integrarea tuturor produselor necesare în activitățile agricole și floricole. Lanțul de magazine Glia este conceput să vină în sprijinul producătorilor agricoli, aducând la ei acasă tot ceea ce au nevoie. Practic, în dimineața asta, singurul lucru pe care nu l-am eu la îndemână este o lopățică sau ceva de care să mă ajut, motiv pentru care, fiind inventiv, am găsit acest lucru cu care o să fac găurele. Și nici nu trebuie să mă stresez foarte tare, pentru că iată cum sunt produsele de la Glia. Avem aici ceea ce se numește alveole. În aceste alveole puteți dumneavoastră să puneți foarte simplu semințele tot de la Glia, le găsiți acolo. Semințe de varză, de ardei, de roșii, de ceapă, de castraveți, de absolut tot ce vreți dumneavoastră să plantați în grădină. Noi am pus încă de ieri, mai punem și în dimineața asta, că suntem doar experți în agricultură. Și iată, încă de ieri și până astăzi, mie mi-a crescut o plantă aici. Vă dați seama? Am îngrijit-o azi noapte și a crescut foarte bine. Bun, hai să vă zic care sunt produsele. Folia profesională pentru agricultură o aveți și dumneavoastră aici în prim plan. Folia asta o puteți vedea dumneavoastră cam pe unde vă duceți în țară și folosită la solar, dar și pentru plante. Vă spuneam și ieri dimineață, cam așa se prezintă. Avem și niște săculeți speciali extraordinari. Avem aici niște trandafiri, butași de trandafiri. Practic, orice plantă pe care vrei să o crești, cam de aici se începe. Cu niște pământ de la Glia, cu astfel de folie profesională pentru agricultură și doar cu puțină dragoste sau chef de muncă. Vă spuneam, folie profesională pentru agricultură Glia, ghivece și alveole, sisteme și accesorii pentru irigații, turbă și pământ de flori, îngrășăminte organice și chimice, plase de umbrire și gard, semințe și îngrășăminte pentru gazon, vermorele, butași, plante, spoară și saci, practic tot ce aveți nevoie. Cu ocazia evenimentului, specialiștii în vânzări de la Glia au pregătit numeroase reduceri speciale pentru produsele Glia, dar și carduri și cupoane de reduceri pentru perioada imediat următoare expoziției de la Sinfonia Lalelilor. De altfel, aveți un stand Glia în centrul Piteștiului, unde găsiți toate aceste produse, iar niște experți care se pricep la agricultură, nu ca mine, vă vor explica toate aceste lucruri. Toate produsele acestea pe care le vedeți aici, dar și multe altele, vor fi expuse în centru. Mai mult decât atât, participarea Glia la Sinfonia Lalelilor precede deschiderea oficială a primului magazin Glia din Pitești, care va avea loc în această primăvară. Sunteți invitați la stand pentru a afla mai multe și pentru a vă apuca de agricultură, așa cum am făcut și eu.